Ne place să credem că progresul, evoluția, cunoștințele noastre sunt cele care ne definesc. Și totuși, cât de adânc în sufletul naturii suntem dispuși să pătrundem pentru confortul nostru personal. Nymphea lotus thermalis este una dintre speciile unice în lume care și-a pierdut habitatul natural din cauza impactului antropic. Povestea sa nu se sfârșește însă aici, datorită unei echipe de cercetători orădeni ce au inițiat un proiect de salvare a speciei endemice. Scopul studiilor noastre a constat în identificarea unor metode de salvare de la extinție a speciei endemice Nymphea lotus thermalis. Această specie este un relict terțiar care a rezistat multiplor glaciațiuni ca urmare a existenței în zona a unor izvoare mezotermale. În vara anului 2011, lacul era în toată plenitudinea lui. El se întindea pe o suprafață de 2 hectare, fiind acoperit în întregime de nufe. În schimb, odată cu trecerea timpului, datorită exploatării raționale a apei de către locuitorii din zona rezervației Lumai, s-a ajuns la ceea ce se vede, adică 2% din suprafața de luciu ocupat inițial de apa rezervației. O primă etapă în procesul de salvare a nuferului termal a constat în utilizarea metodelor de biotehnologie vegetală. Astfel au fost preluate semințe de la nufer, care după sterilizare au fost inoculate pe medii de cultură sterile. Perspectivele salvării nuferului thermalis depinde de 2 factori. În primul rând, refacerea zăcământului de apă termală care să creeze mediul corespunzător. Sau, dacă nu, transferul nuferilor în stațiunea băilor Phoenix. Etapele de relocare au presupus 2 pași. În primul rând, asigurarea unui număr cât mai mare de plante în condiții de laborator pentru a putea fi relocate apoi în habitatul natural sau unul ales de noi. A doua etapă a fost găsirea unui habitat asemănător rezervației naturale Pețea. Informarea publică în ceea ce privește situația dramatică a speciei, finanțarea guvernamentală sau locală a cercetărilor științifice întreprinse pentru salvarea sa, precum și oprirea abuzurilor proprietarilor din zona arealului, sunt doar câteva dintre măsurile pe care, după părerea noastră, autoritățile sunt datoare să le adopte. Până la urmă, viața nu e o resursă nelimitată pe care să o extragem pentru confortul nostru. Și totuși, cât de palidă trebuie să devină lumea noastră pentru a ne da seama de ceea ce facem?